Salutare tuturor! Sunt nouă pe YouTube și asta mă bucură tare că m-a lăsat mami pe YouTube să postez chiar. Astăzi ne jucăm prima dată Roblox Doors. Nu chiar prima dată. Am făcut niște shorts-uri, nu știu, vi le las în descriere, că nu știu, cred că nu o să vă las în descriere, că nu prea știu să umblu, să editez, să alea pe YouTube. Dar da, hai să nu mai stăm mult la vorba, hai să ne băgăm într-un lift. Și, așa. Skin-ul meu e un pic urât. Dacă ziceți voi în comentarii dacă e frumos skin-ul meu sau e urât. Nu știu, ziceți voi. Nu. Bun, asta nu contează. Hai să luăm aici o lanternă și... nu putem. Atunci trebuie să alegem lanternă sau vitamină. Hai vitamine, că sunt de ajutor. Am 55 de bănuți, vedeți acolo. Nu știu care e stânga și dreapta, ziceți voi care e stânga și dreapta, dar ok. Hai mă, așa. Ce caută cheia asta? Poftim, încă o cheie, la camera 2. Să nu zici că și aici ai cameră, nu. Filmez pe Mobizen, vedeți bine. Da. Uitați, Mobizenul. Vine Rush? Nu vine. Mi s-a părut mie că hai să mergem aici. Uite bani. Eu nu o să colectez atât de mulți bani, dar da. Ups. La camera 50 o să mă opresc, că nu știu ce trebuie să facem la camera 50. Trebuie să colectăm ceva cărți, asta am înțeles, dar e prea greu. Dar dacă ai răbdare nu e greu, dar eu nu pot. Pot să mă bag în asta? Nu pot. Bun, deci... Upsi! Hai să ne băgăm că vine Rush. Bun, acest videoclip îl fac special pentru voi, ca să vă învăț cum să treceți Roblox Doors, dar din păcate nu. Deci la ochi nu trebuie să vă uitați, asta e simplu. Poftim? Da. Când pălpăie luminile, adică astea, se opresc și iar se aprinde, vine Rush, adică când pălpăiesc. Vine Rush, vă ascundeți în dulap când pălpăie luminile. O să vă arăt eu. Uita, așa, vine Rush, uitați, ați văzut cum se a pâlpâit? Și uitați, chiar vine Rush. Și dacă, mamă, dar ce mai creepy ca Rush, n-ai văzut. Și, am uitat ce vreau să zic. N-am fost atentă la camere. 20, da, 20, camera 20. Și dacă pâlpâie luminile și nu vine Rush, creatura aia, înseamnă că vine halt. La halt o să vă explic când o să dăm de el, nu știu dacă o să dăm de el. Cum ar veni 2 pași, nu, 5 pași în față,
5 pași în spate. Hai mă, m-am băgat din greșeală. Și tot, dacă vine tot Rush și sunteți într-o cameră de-asta, puteți să vă ascundeți sub pat, că n-are nicio treabă Rush, nu te vede. Sau dacă n-ai dulapul aici și ai o cameră, bagă-te repede în ea și ascunde-te aici. Ce s-a auzit? Bun, mă rog. Asta nu contează. O să vă învăț cum să treceți Roblox Doors, dar eu o să mă opresc la camera 50, că nu știu ce să fac la camera 50. Hai să vă arăt un secret. Dacă stați câteva minute, apare lumina asta și vă arată unde e cheia. Nu e aici, nu e aici. Uitați. Nu neapărat un secret. Deci camera 23. Camera 24. Bă, mi-e frică. Nu văd nimic. 24, da. Așa. E mai fain. Așa e mai fain. Camera 26 urmează. Bă, exact ce am vrut să zic. Urmează Sick, omul negru. Deci camera 27. Camera 28. Miraș. Și vroiam să vă spun, dacă stați mult în dulap, o să vă sufocați. Mi-a deschis Rush ușa? Da, mă! Urmează Sick, trebuie să... Oh, nu, nu. De Sick îți dau o adrenalină de asta, că fuge după tine, dar nu trebuie să te panichezi, că dacă te panichezi nu o să reușești și o să te prindă. Și așa că nu trebuie să te panichezi, că e deja un joc, că eu când a fugit ăla după mine m-am speriat și m-a prins. Uitați aici, dacă e lung, dacă vă apar ochii ăștia, vine Sick după voi. Și dacă e ăsta lung, trebuie să fugiți. Și mereu vă spun să cumpărați vitaminele. Și o să mă întrebați de ce. Păi vitaminele astea ne apară. Uitați, și ne dă și viteză. Așa. Am greșit. Sper să nu mă prindă. Aici. Și gata. Nu m-am panicat și gata. Uitați pe Sick. Nu-i greu, adică nu e ușor deloc. Adică e ușor. E ușor. Nu știu, nu mai știu vorbi. Scuzați-mă. Nu mai știu vorbi. Cred că episodul ăsta o să dureze nu știu cât. Cred că nu știu cât o să dureze. Uitați. Dar nouă ne trebuie cheia. Ce caută la sobă cheia? Ce, mă? Ok. O să pun aici cheia. Bine. Uitați. Și bricheta asta, taram, vă dă lumină. Cred că cu toții știați asta. Și trebuie mereu să vă... nu, camera asta. Trebuie mereu să vă luați aceste vitamine
că mi se pare destul de ajutor. Adică dacă ți-ai pierdut în viață puțin, îți crește din nou viața la loc, nu chiar atât de mult. Și îți dă și viteză. Mamă, dar ce am aruncat asta, mă rog. Da. Și dacă găsiți o brichetă, să luați, că o destul de ajutor. Credeam că vine raș. Urmează camera 50, 42. Camera cu 30, 42. Deci am văzut că e 42. 42. Nu știu ce vorbesc și eu pe aici. Deci 42. Trebuie să ținem în minte. 42. Dar o să fac, dacă ajungem la camera 50, 43. După 42 vine 45. Glumeam. Vine 43. Și la camera 50 se află un monstru care e orb. Și mai mult o să vă povestesc atunci când ajungem la propriu. Bă, vine iar sic sau... Nu știu dacă. Hai să băgăm o pastilă, să nu mai pierdem timpul. Bun. 48, 49, 50. Uitați. Și când ajungeți acolo, la ușa aia, dar mai întâi să vă zic că trebuie să strângeți 500 de bani ca să luați crucea. Atât. Și când ajungi la ușa aia, trebuie să stai pe crouch, că monstrul ăla este cam lung, îl cheamă Figure. El e orb și are urechi foarte bune și îți urmează pașii. Trebuie să stai pe crouch, nu așa. Mai întâi trebuie să deschidem ușa. Tutorial. Uitați. Deci stăm pe crouch, atât. Și monstrul ăla de acolo e orb și noi trebuie să dați sunetul la maxim și dacă se aude sunetul ăsta, trebuie e o carte pe lângă voi. Câte cărți am găsit. Bun. Da. Ups. Da, nu băgați. Trebuie să opresc videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!